Mamă, e sigură că trebuie să mergem la doctor? Da, sunt foarte sigură, trebuie să-ți fac analizele. Ascultă pe mama ta și ai încredere în noi. Dacă nu ai, poți să pleci. Bine, haide. Haide, acum. Ups. Bună ziua, bună ziua. Ce doriți? Păi am făcut o programare. Da, cum vă numiți? Numim familia Whisky. Whisky? Da, am găsit. Puteți să vă duceți, de fapt, copila și așteptați un pic hrana și după poți să aici. Mulțumesc. Pată. Și trebuie să-mi dați 30 de bănuți. Uitați. Da, uitați. 30 de bănuți. Ok, mulțumesc. Mulțumesc și eu. Haide, baftă. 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 Bună. Bună. Mă cheamă Bella, pe tine? Emma. Și la ce te duci? Eu mă duc la doctorul... la doctorul... Berry. Tu? E la doctorul Hyundai. Da, trebuie să-l aștept. Ok. Ai zis cumva doctorul Berry? Da, de ce? E un mare criminal. Am auzit că au omorât 3 oameni în același salon al lui și cine s-a dus acolo nu s-a mai întors viu. Ce? Soro, ai grijă. Baftă. Următorul. Baftă. Să fie. Bună ziua, doctor. Haide, intră. Care ți-e problema? Păi n-am făcut vaccinul de pisicuță. Aha, și vrei să-l fac eu? Păi așa credeam, nu? Ok, deci... mai întâi să te analizăm colopa. Colopa. Ok, hai să vedem. Să vedem colopa, tot ce este în tine. Colopa. Așa. Lanț. Da, este totul în regulă. Ok, deci. Haide să facem injecția. De singură, domnule, că puteți? Rămasă de un doctor foarte priceput. Bine? Că sunteți dumneavoastră? Am încredere în dumneavoastră. Nu mai să pun seringa. Ok. Puteți să... Adică pot să-ți fac injecția. Ok. Unde? Aici, la mână. Care? Dreaptă. Mă dați bandajul să nu uităm. Poftim. Ok. Să-l dăm în aceasta. Ok. Iar acum... Mi-ai făcut sânge pe aici. Ba nu, domnule. Să-l vedem dacă e bun sau nu. Haide. Trebuie să-l punem în cabinet. În cabinetul oamenilor vii. Bun. Ce zici? Să deschidem aceasta. Ok, am nevoie de capat. Este foarte, foarte bun. Ce ușurare. Da. Mai sunt și copii care
Nu știu ce fac. Ai, asta a fost analizele. Bine, da. Stop! Hei, dacă v-a plăcut, să dați un like, un subscribe sau multe chestii și poate un comentariu să mă ajute să trec mai departe. Ok, ne revedem să viitoare.